Dragilor, e duminică, dragilor, și iată ora a venit și Ioana a sosit. Ioana, binevenit! Începem direct lucrarea, așadar Ioana intră la Profo Online. Așa. Ei ai video apicultura. Video matematică, nu apicultura. Nu ne apucăm de apicultura acum. Așa, și intrăm deci în mate pe înțelesul tău. Acest domeniu pe care te înfrumânti. Și clasa 7-a. Bun. Ai văzut că parcă este și geometrie și algebra la 7-a, nu? Da. Tu le-ai luat clasele amestecat, bănesc. Așa. Defilăm. Acum, deci numai clasa 7-a descoperi. Da. Postări mai vechi. Adică ce faci? Te duci la lecțiile de jos din urmă, toate, da. Da, din urmă. Și acum reluăm din nou ca să vedem postările cele care ne interesează. Astăzi niște copii la biserică, când am ieșit, au dorit să afle cum să învețe cu profona. Și n-a zis, băi, este aici. I-am dus până la învățați cu Ioana. Da. Că vezi, toată povestea e că ei nu știu cum să învețe. Ei cred că se uită așa la filmul acela și deodată filmul îi învață. Ei nu, trebuie să muncim, să fim interactivi, adică ce înseamnă asta, oprește. De fapt, tot ce înveți tu acum să fac. Da. La ce lecție am ajuns, Ioana? Păi eu am ajuns acasă la lecția 628, am început-o. Da, deci atât, dragilor, să vedem concret așa. Și am întrebări din... Deci unii s-au oprit discuția de data trecută și ce întrebări sau ce întrebări au avut? De la lecția 616. Așa, căutăm lecția 616. Așa, 616. Și tot așa pe minut sau ai să vedem la geometrie, algebră? La geometrie. La geometrie. Îți place geometria, te-ai îndrăgostit de ea. Așa. Salut și bine ați revenit cu treaba Prof. Online cu exerciții de matematică la... Deci un triunghi. Așa, triunghiul ABC, oarecare. Ce? Dragilor, trebuie să vedem problema, că eu nu știu. Mediana, ce s-ar mediana? Pe unde știu, vă fac cu mijlocul naturii opuse. Foarte rapid, da. Azi m-am găsit cu mămica la biserică și spuneam, fetița Daria trece în clasa 8. Și spuneam, zic, uite-te la niște fiere, ai văzut zic, filmul cu Ioana care așa învățăm noi acum? Deci nu n-am văzut. A, E și B, C într-un pantogram, ar fi astea diagonale, ce ar fi patru laterul A, B, E, C? Cum? Deci, dacă A, E și C, B ar fi... Diagonale. Ar fi un pantogram, ce fel de ar fi un patru lateral? Deci dacă ar fi un patru latere care ați vedea pe A, E și C, B diagonale, sigur îl obligă să fie pantogram, că acestea se înmătățesc. Că acolo asta vreau să spun, da? Și latura A, B se prelungește cu B, F, congruent cu B, C. B, F, așa. F, congruent cu B, C. Deci cât segmentul BC e acolo. Ați înțeles? Asta, cât segmentul BC e acolo. Vedeți? Prelungește latura AB cu B, F, congruent cu B, C. CBE devine ce fel de triunghi CBE? Cum spune mai aici? CBE, un triunghi obtus, dar are și lateral.
Da. Isoserată. Da. Cât B C, cât B F. Da. Deci când am făcut-o, mintea mea se duce acolo. Și asta înseamnă că am prelungit pe A, B cu un segment, ori ne-a sănat, zis B, A, F. Dacă și am B, A, F, înseamnă că în partea cealaltă. Da. Da. A, B, F, înseamnă și și adăugăm, bine, că B, C, congruent cu B, F. B, C, congruent cu B, F. G, punctul în care bisectoarea unghiului ABC intersectează dreapta CE. Bisectoarea unghiului ABC C. Alunia A, B, C. Este bisectoarea unghiului ABC. Ce face bisectoarea? Face un unghiul egal. Și latura opusă în bucăți, proporționale cu... Adică bucățica asta de aici e mai mică față de cealaltă, dacă latura asta e mică. Deci latura opusă în parte în segmente proporționale cu laturile care formează unghiul. Da. Teorema bisectoare. Deci bisectoarea face un asta, cum ai spus, dar și calitatea asta. Parte latura a pus în segmente proporționale. Se întâlnește cu bisectoarea. Aha. Arătați că punctele F, D și G sunt coliniare. F, D și G. Aha. Sunt eu dreapte. Da. Hai, oprește-o pic, să discutăm, să văd dacă am înțeles eu problema. Da. Trebuie să dă triunghiul ABC. Eu acum repet eu că sunt primul care au contact. Triunghiul ABC, oarecare. Ce am făcut acum? Am dus... AD mediană, nu? Da. AD am dus-o mediana și eu acum și am mai prelungit-o încât AD să fie cât de e. Da. Și acum, dacă așa cum am spus în problemă, dacă am privit pe AB, E, C, ăsta ar fi parogram, da. Din proprietatea aceea că diagonale se jumătățesc și dacă sunt jumătățe, să fie parogram. Pe urma, pe CB l-am prelungit cu BF, nu degeaba, deci în mintea mea acum triunghiul CBF este triunghi isoscel. Deci țin minte asta. Vezi, achiziționez o serie de date. Dacă aș mă un pic cu F, aș încărca figura și ar fi unghiuri la bază congruente, mai știu eu. Da. Deci nu încărcăm figura. Dar într-un triunghi isoscel, laturile nu sunt două laturi axiale egale și unghiuri la bază sunt congruente. Pe urmă, am mai dus bisectoarea unghiului B, a lui ABC, în parte unghiul în două unghiuri congruente. Ar fi trebuit să pun aici unghiul ăsta și cu celălalt sunt acestea nu congruente. Și am prelungit-o până se întâlnește cu CE într-un punct G. Da. Și am obținut acum trei puncte. G, D, D-ul era după ducerea medianei, F-ul prin prelungirea încă o dată CB să fie cât BF. Da. Și trebuie să arăt că aceste trei puncte sunt coliniare. Păi dacă am unii F-ul cu E-ul. F-ul cu E-ul, da. Am obținut un patrulat. Nu. Stai, nu da înapoi. Eu nu vreau nicio clipă. Nu ți-o mori ideea. Da. Nu din fașă. De ce să o dăm înapoi? Deci, deocamdată, hai să ne facem o strategie. Uite, noi nu dăm mai înainte, adică nu vrem să vedem soluția rezolvitorului, da. A lui prof online, ci vrem noi acum să ne întrebăm. Cum am spus de fiecare dată? Dacă nu se declanșează deloc ideea, repetăm încă o dată ipoteza. Un triunghi ABC. Mediana. Nu degeaba. Adică CB e cât DB. CB cât DB la mediană. Mediana unește vârful cu mijlocul. Da. Și am mai dus încă o dată asta pentru că s-a făcut patrulaterul acela.
Da. Deci C, A, B, E este un paralelogram. Și A, B egal cu C, M. A, B, cât, sigur că da. Și paralele aceste două. Da. Deci sunt paralele, fără discuții, da? Și congruente. Da. Dacă le unei pe B cu E, la fel ar fi. B, E ar fi cât AC. Paralele și congruente. Deci eu acum mă plutesc pe deasupra, da, și nu am nicio idee cum se va rezolva problema. Dar vreau să am ipoteza foarte tare cu mine. Că nimic nu dă autorul degeaba. Totul trebuie folosit de noi. Și acum eu îmi spun, am făcut chestia asta. Am mai un BF cât CB. BF cât CB, nu degeaba. Am spus un tringhisos cel acolo. Da. Nu știu eu cum va fi folosită chestia asta, dar nu ne-o da BC cu, că dacă nu lua CB cu BF, F-ul ar fi fost luat mai sus sau mai jos și n-ar mai fost colinearitatea. E o chestie care trebuie foarte tare privită. Foarte atent privită. Și am dus bisectoarea unghiului CBA, deci bisectoarea acestui unghi, împarte unghiul în două, spuneam că și latura AC în bucăți proporționale cu laterele, adică A nu mai este punctul aici plus A, S, pe S, C, e cât A, B, pe B, C. Iarăși, lucru care... Eu adun acolo informații tot felul în mintea mea. Nu știu în ce măsură am să reușesc. Dar sigur trebuie să știu că am șansă să fac problema. Așa sunt prelungit cu ce e, sunt întâlnit în punctul G. Și trebuie să arăt acum că acestea sunt coliniare. Acum Ioana începe. Ce ar trebui să știu pentru ca să arăt că trei puncte sunt coliniare? Am mai făcut noi probleme de acestea. Da. Dacă GD ar fi paralelă cu o dreaptă și DF cu aceeași dreaptă, atunci prin D s-ar duce două paralele, nu? Da. Două paralele și chestia asta pe mine m-ar umple de bucurie, că nu poți să duci două paralele distincte, ci ele se suprapun și ar fi conectivitatea asigurată. Da. Apoi, mai gândesc la o altă strategie. Ce șanse aș mai avea să arăt colinearitatea? GF să fie diagonală. GF să fie diagonală într-un... Patrulater, să fie la paralelogram. Visăm, nu? Da. Nu știm. Visăm, pur și simplu, avem voie să visăm. Să fie paralelogram. Și atunci, F, G ar fi în G, A, F, E. Să sperăm că putem arăta că G, A, F, E este paralelogram. Visem acum, noi facem strategia. Dacă ar fi paralelogram, atunci G, F ar fi diagonală, s-ar întâlni cu A, E, care ar fi în punctul D. Și atunci, cum D era în mijlocul lui A, E, fără discuții, D-ul este, nu? Deci dacă noi din altă parte am aflat că G, A, F, E, e paralelogram, deci în altă parte, în alt raționament, cum D-ul e mijlocul lui A, E, apoi D-ul e și pe mijlocul lui G, F și gata, colinearitate. Da, am putea să aflăm. Păi lasă-mă, că nu știu. Păi am unit B cu E. Da. Și trebuie să... Aici... unim B cu E și după aia demonstrăm că A, B, E, că e paralelogram. Și dacă A, B e paralel cu C, E, putem să dovedim că G, A, F, E... Hai, tu insistă că trebuie să reușim. Deci trebuie să reușim, noi nu ne dăm bătuți. Deci, încă o dată, să unim pe cine pe B cu E, da? Da. Este sigur paralelogram ăsta. Da. Știm foarte mult, avem toate motivele. Și fiind paralelogram, putem să avem toate celelalte proprietăți. Adică ce E este cât și A, B. Da? Ce E este cât A, B.
ce e este cât AB. Oare ce e paralelă cu AB? Da. Deci ce e paralelă cu AB din paralelogram? Da. Deci paralele și congruente. Noi am prelungit-o pe ce e. Păi asta mă gândesc că dacă AB cu ce e sunt paralele, înseamnă că și GE cu AF sunt tot paralele. Deci dacă, încă o dată, dacă A, B și cu ce e sunt paralele, fără discuții, că asta sunt da. Paralele din paralogram de care a spus, atunci spui tu, oare când noi ne-am legat foarte tare de G, E, F, A să fie paralogram? Nouă ne trebuie asta. Da. Suntem nebuniți după ideea asta. Să fie paralogram. Vreau să fie paralogram. Și atunci, dacă știm că G e paralel cu AB, că doar ne-am prelungit, AB și C, E au fost da. Paralele și le-am prelungit, e clar că A, F toată e cât G, E. Da. E clar că AB. Dacă ar fi și congruente, fii atent acum mai tare. Dacă A, F ar fi și congruent cu G, E, atunci patrulaterul în care laturile opuse sunt paralele și congruente devine paralelogram. Deci acum îngrămădim problema spre ceva idee. Spre a arăta că G, E este cât A, F. Acum suntem în momentul cel mai greu al problemei. A, F, din ce se compune? Din A, B... Plus B, F. Plus B, F. Dar G, E se compune din cine? Din C, E plus C, G. Așa. Cum C, E este cât A, B, ar trebui să ne îndreptăm spre a arăta că B, F este cât C, G. G. Dacă arătăm că B, F e cât G, C, suntem extraordinar de fericiți. Extraordinar de fericiți. Acum suntem tari, acum suntem puternici, dar cum arătăm? Acum să arătăm noi că GC ne trebuie...